Ce vei face tu când devii complet? Ce vei face tu când devii complet? Aceasta a fost întrebarea pe care ghidul de meditație a pus-o studenților când am început să meditez. Această meditație este o practică de găsire a sinelui adevărat prin eliminarea sinelui fals, care există doar în concepția ta. Această meditație este de a elimina karma, obiceiurile și corpul care au format sinele fals din mintea ta. La început mă imaginam trăind fără stres și fără griji după ce eliminam karma, obiceiurile și corpul și că nu voi mai avea parte de greutăți în niciun aspect al vieții. Așadar, răspunsul meu inițial la întrebarea învățătorului a fost: când devin complet, eu voi trăi o viață fericită, fără lipsuri de nimic. Cu toate acestea, pe măsură ce priveam oamenii care renunțau la meditație și se întorceau să se îngroape în rutina lor zilnică, aglomerată, de îndată ce simțeau că viața lor merge mai bine, am simțit că noi nu pricepeam ceva aici. Toate creațiile vin și se întorc în golul infinit al universului. Deci, totul este universul însuși, atâta timp cât nu există conceptul de sine. Dacă falsul sine conceptual este complet eliminat, adevăratul sine este dezvăluit din interior, care este eternul și nemuritorul univers. Odată ce persoana confirmă acest adevăr cu inima sa, ea va trăi natural viața universului. Întrebarea învățătorului despre ce vom face noi când vom deveni compleți a fost de fapt o întrebare care spunea adevărul despre dacă elevul și-a recăpătat complet sinele său original ca univers sau a eșuat. Există o poveste fictivă despre băiatul lup pe nume Mowgli. Băiatul a fost crescut de o haită de lupi. El mergea în 4 labe și urla ca un lup. Cutreiera munții dezbrăcat în căutarea prăzii și mânca carnea crudă pe care o prindea. Comportamentul său era exact ca cel al lupilor. Deși el și-a dat seama la un moment dat că el era diferit de lupi, el a continuat să trăiască o viață sălbatică. Dacă noi ne trăim viața fără să știm cine suntem și de ce trăim, nu va fi nimic la sfârșitul vieții noastre altceva decât moarte și dispărând în zadar. Prin această meditație, o persoană se va ilumina în măsura în care sinele său conceptual a dispărut. Atunci ea va exclama: aha, universul este eu și nu există un astfel de lucru ca moarte. Cu toate acestea, în ciuda iluminării, dacă ea continuă să ducă o viață egocentrică, o viață care este încă centrată în jurul corpului său, arată clar că ea trebuie încă să elimine complet karma, obiceiurile și corpul său. Când ceilalți oameni se uită la băiatul care trăiește ca un lup, este cu siguranță un mod foarte ciudat de a trăi. În același fel, din perspectiva universului, este foarte trist că existența care este inițial menită să fie completă, trăiește o viață incompletă, suferind un inutil și având moartea ca destin. Totul cu prețul că conștiința sa este încă prinsă în corpul său, incapabilă să se trezească. Acum știu ce face o persoană când devine completă după ce l-am urmărit pe învățătorul meu. El și-a dedicat viața sa, ajutându-i pe oameni să își trezească sinele lor adevărat și să atingă completitudinea umană. Când o persoană atinge completitudinea umană, aceasta este împlinirea supremă, deci nu mai este nimic altceva de făcut decât să-i ajutăm pe alții să obțină același lucru. Pentru oricine care a atins completitudinea, puțin mai devreme decât ceilalți, contribuind la această eră critică unde se obține completitudinea umană, este calea naturală de a trăi cu adevărat.